Salutare tuturor, sunt Bogdan și ăsta este primul meu video din Minecraft. În acest video o să fac un foc de artificii, chiar dacă a trecut Crăciun și toate sărbătorile astea. Eu am făcut acest circuit, dar mie nu mi se pare chiar așa de complicat. Și o să fac alea artificiile. Să încep. Ne trebuie hârtie, praf de pușcă, praf strălucitor dacă vreți și pene. Să nu mă... Avem, trebuie să caut așa. Diamant, dacă doriți, praf de pușcă le trebuie chiar mult, foarte mult, așa. Ne mai trebuie culori, o să le arunc așa ca să tot mie îmi vine astea. Că n-am loc pe banda asta. Galben, roșu, roz, verde, albastru, portocaliu, gri, turcoaz, lapis, dacă vreți. Și cam atâtea culori, nu? Da, cam atât. Să facem biluțele alea. Puneți ce culori doriți, merge și doar cu asta și cu pene. Așa. Și roșu. Avem o biluță. Mai facem încă una. Să punem și diamant. Praf strălucitor. Și asta este. Cum ne mai trebuie culori? Trebuie roșu, roz, tot alea, da. Albastru, portocaliu, galben, lapis, turcoaz, verde, să nu știu dacă am mai pus pe ce mai este? Cum nu mai pus? Cum, să mai facem biluțe. Și praf strălucitor. Mai ne trebuie încă o de aia cu pile. Smarald. Sau dacă merge cu smarald. Merge? Nu merge. Smarald nu merge. Trebuie să mă uit pe aici. Pană. Mai au niște pene. Roșu. Roz. Albastru. Portocaliu atunci și galben. Punem așa smaraldul ăsta, dacă mergea. Interesant pe culoarea, nu? Trebuie să văd ceva. Nu înțeleg ce rol are pana, dar am pus-o și pe ea.
Așa, acum punem așa hârtie, o de asta și mai îmi trebuie mult praf de pușcă și hârtii. Hârtii 4 stacuri, adică 3, că mai am unul aici. Așa, acum ne trebuie praf de pușcă, foarte mult praf de pușcă. Cred că e de ajuns. Și cam atât, nu? Cred că e de ajuns. What the fuck? Ce-i cu asta? Ce-am înțeleg? Apel. Nu știu ce a fost aia. Hârtie. Da. Firework. Work. Fire. Nu știu ce. Să punem astea. Hârtia și încă unul de asta. Să știți, dacă puneți doar așa, nu o să vă dea nimic. Sare doar așa, dar nu explodează, bubuie. Și mai am încă una. Așa, mai am hârtie. De asta o să o pusez. Hârtie. Hârtie pentru artificie. Artificie. Ce prost. Da, să le punem în astea. Așa, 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 la fix, la fix, la fix și la fix. Acum, să facem noapte. Să distrug asta. Și acum să încercăm. Da, acesta este focul de artificii. Minunat, extraordinar. Mie chiar îmi place. Ce tare. Deci, cam atât, ăsta a fost focul de artificii. Like, comment, subscribe și vă așteptăm și ne vedem la al doilea episod din Minecraft. Tot cu mine. Și cam atât. Pa!